Ceai cu o carte. Și în primul rând tinerii și copiii care provin din familii dezorganizate sau mai puțin credincioase suferă enorm din cauza păcatului care s-a generalizat astăzi și de care sigur că suferim cu toții. Pentru că, așa cum ne va spune Maica și așa cum ne spun părinții bisericii, fiecare om suferă nu numai pentru păcatele personale, ci suferă și pentru păcatele semenilor săi. În primul rând, ale celor din familie, ale neamului său. Dar acest har lucrează mai cu seamă atunci când ne consultăm unii cu alții, ne sfătuim unii pe alții în Duhul lui Dumnezeu, deci în smerenie, în evlavie, cu credința că Dumnezeu ne răspunde atunci când știm să ne smerim, când știm să ne facem mici, când știm să cerem ajutorul semenilor noștri, dar mai cu seamă ajutorul slujitorilor bisericii.